Să nu faci zeama a doua zi, e ca și cum nu ai închide cercul până la urmă. Evenimentul în sine nu se termină după tort. Nu poți pur și simplu să pleci a doua zi după nuntă direct prin Maldive sau nu știu pe unde. Da zeama, acolo se întâmplă tot action-ul. Acolo oamenii vin cu cadouri la dezbrăcatul miresei. Acolo se începem de la esență, în general, zeama e un eveniment eco-friendly. Acolo se reciclează toată mâncarea de la nuntă, inclusiv salatele cu maioneză. La urma urmei, la zeamă aveți parte de action. Acolo oamenii se mai pot bate. Că la nuntă nu întotdeauna există posibilitate tehnică, oamenii se mai rușinează. Dar la zeamă se întâmplă tot. Nu puteți pur și simplu să vă privați de acest sentiment de împlinire, că, băi, ați trăit-o și pe asta. Bali, Maldive, voi ați puteți să mergeți oricând. Dar când, dacă nu la zeamă, o să primiți plapul aia cu animal print? Când, dacă nu atunci, o să primiți o tigaie, un ceanic, un servis de ist așa în etaj îmbrăcat în celofan? Nu o să puteți pur și simplu. O să vreți după asta să vă mutați la casă nouă. Cu ce? Când e ca rudele o să vă dea toate astea? Pentru alte tendințe din domeniul evenimentelor, nu uita să dai un follow.